Curtea Constituțională va examina mâine sesizarea depusă de către guvern privind constatarea circumstanțelor care justifică instituirea interimatului funcției de președinte al Republicii Moldova. Argumentul principal adus de guvern în susținerea sesizării vizează necesitatea depășirii blocajului instituțional generat de către șeful statului, care a încălcat obligația constituțională de numire în funcție a ministrului apărării la propunerea repetată a premierului. Sesizarea a fost aprobată de guvern ca urmare a hotărârii Curții Constituționale din 17 octombrie privind interpretarea Constituției în partea ce ține de neîndeplinirea obligațiilor constituționale de către președinte.